Vă salut! Bine v-am găsit! Numele meu este Vladimir și bine ați venit pe canalul meu. Acum, probabil că o să vă gândiți că am luat o razna, că m-am scântit, că vedeți că am o sculă Milwaukee care nu are nicio legătură cu clipul meu, cu rotopercutorul Parkside, dar să vă spun exact care e legătura. Poate că m-am scântit, dar am un point, am un punct de vedere legat de ce vreau să vă spun. Ideea este că scula asta, sau să o luăm altfel, rotopercutorul de 3 juli, adică acesta, este scula pe care o folosesc destul de des, se poate vedea după cum arată, că este sculă pe care o folosesc frecvent. Și asta mai mult după ce de foarte multe ori am mers pe varianta asta, că asta e cea mai puternică și cea mai bună mașină cu percuție, mașină de găurit cu percuție obișnuită pe care o am. De asemenea, este una dintre cele mai bune mașini cu percuție din lume. Printre cele mai bune. Are 156 de Nm, dacă nu mă înșel, și este mare diferență între asta și o altă sculă de la Parkside sau așa pe partea de percuție. Totuși, există locuri în care e un pic greu să lucrezi cu ea, în sensul că, da, nu înaintează aproape deloc, sau cum să zic. Și asta din cauza faptului că pur și simplu este o mașină de șurubat cu percuție, nu este un rotopercutor. Diferența este uriașă între acest rotopercutor și aceasta. Credeți-mă, este uriașă. Deci, fără discuții, dacă ai dat gaură în beton sau fier beton, cu asta chiar n-ai nicio emoție să vă descurca cu orice burghiu, fără discuție. Nu mai vorbesc de cea de 5,8 joule sau 5,7 joule pe care nu am folosit-o niciodată, doar am prezentat-o și atât. Pentru că și-a făcut treaba de fiecare dată asta și mie mi s-a părut că asta este suficient de grea, având 3,5 kg cu tot cu acumulatorul acesta de 8 amperi, față de această sculă care are 2,2 kg cu tot cu acest acumulator de 5 amperi și faptul că este mult mai compact și faptul că este mai versatil, pentru că dai o gaură, schimbi, pui un șurub, dacă ai de undeva să iei să nu care te ascule după tine. Cu asta cam faci numai gaură și rest cam greu să lucrezi cu ea, să bagi și șuruburile, după aia vrei să pui un tablou sau știu eu ce, dai gaură, pui diblu, schimbi cu șurubul, bagi șurubul. Adică, este mai versatilă o astfel de sculă. Dar sunt situațiile alea în care, nu știu, mai bine iau două scule, dar mai ușoare și aici vine utilitatea acestui rotopercutor pe care l-am luat și sper că așa va fi și am să fac un test, o comparație între acest Milwaukee care este, v-am zis, printre cele mai puternice scule care există pe piață și rotopercutorul de 1,1 joule de 12V de la Parkside, care este de asemenea foarte compact și foarte ușor. Adică acesta. După cum puteți vedea, are 900 de rotații pe minut, are 1,1 joule, burghiul maxim recomandat este de 13 mm pentru metal și de 10 mm pentru metal. Și ei recomandă acumulatorul de minim 2,5 amperi high output, sau cum îi spune la ei, high power. Eu consider că și cu acumulatorul de 5 tot este ok și este suficient de ușor. Hai să vedem. După cum puteți vedea, asta găsim în cutie, două burghie, unul de 6, unul de 8, scula propriu-zisă și cartea tehnică. Iar cu acumulatorul de 5 amperi are doar 1,682 kg de grame. Aceste burghie din trusă, vă recomand să le schimbați cu unele de la Bosch sau de la Alpen sau alte branduri. Sunt o grămadă de firme la prețuri decente, chiar dacă ați economisit cu această sculă, pentru că este sculă destul de ieftină, a fost 170 de lei în ofertă. Se găsește în unele Kaufland-uri în mod frecvent cu 250 de lei, dar acum în ofertă a fost 170 de lei. Aceste burghie, o să vă arăt. Surprinderea mea este că ăsta este destul de drept, dar de obicei burghiele acestea de la Parkside sunt strâmbe din start și pe lângă faptul că sunt strâmbe, nu sunt nici foarte calitative, iar având o sculă care este puțin limitată de mărimea și puterea ei, normal că vrei să compensezi un pic din burghiu. Puteți vedea că la acest burghiu avem un joc și să știți că acest joc este foarte grav pentru că îți va mări gaura, în special dacă dai în chestii mai moi, pe cum BCA sau cărămidă poroterm și așa mai departe. Deci s-ar putea să-ți iasă gaura mai mare decât cea a diblului care trebuie și să joace diblu. De aia zic, e important să ai un burghiu de calitate. Deci eu cam la toate trusele mele de rotopercutoare le-am înlocuit cu unele Bosch
cred că pe Bosch a mers, sunt totuși destul de accesibile cele de la Bosch și suficient de bune din punctul meu de vedere. Normal că și la Bosch sunt N categorii, dar luați-le pe cele mai ieftine de la Bosch și vor fi mult peste astea. După cum puteți vedea, este modelul PBHAP 12A1. Din acesta a fost o singură variantă și este făcut de Compernas. Greutatea este neașteptat. Eu n-am știut că este chiar așa de ușor în momentul când m-am gândit să-l achiziționez. Se poate lucra și cu două mâini, în așa fel, dar cu siguranță că puteți lucra cu el cu o mână. Asta e un alt plus, pentru că în momentul când vrei să pui ceva, poate stai un pic sprijinit de ceva la înălțime și e mult mai ușor să lucrezi cu o mână. Normal că poți lucra cu o mână la nevoie și eu mai lucrez și cu rotopercutorul acela de 3,5 kg și de 3 juli. Mai lucrez și eu cu el cu o mână. După cum ați putut vedea, nici nu am montat acel mâner pentru că mă descurc și fără el. Și un alt motiv pentru care nu am montat acel mâner este pentru că cutia, el este modelul B2 și cutia pentru el este așa făcută încât nu intră cu tot cu mâner, cum este la modelul B3. Sau, nu, C3, scuze, unde mi-a plăcut foarte mult cutia pentru că eu țin de obicei sculele în cutie, le duc cu mine, pun acumulatorii și așa mai departe și mi-e mai ușor să le car cu cutia și cu acumulatorii și cu toate accesorile într-un loc decât să le car în altceva. Acum, haideți să vedem cum se descurcă concret în beton, ce anume o să fac testul într-o dală de beton. O să vedeți toate clipurile pe care le-am făcut în trecut, unde am testat percuția, le-am făcut într-o dală de beton sau în cărămidă, în piatră. Dar dala de beton, ca să fac o comparație, e un pic mai relevantă pentru că vorbim de o densitate egală în acea cărămidă și de asta am să fac cu acea dală de beton, dar o să fac și în piatră să vedem cum se descurcă. Pentru Milwaukee am să folosesc acest burghiu de 10 de la Optima, care este un burghiu mult mai scump. Aici am să ofer chiar un avantaj pentru că la Parkside am să pun burghiul de 10 de la Bosch, cel mai accesibil pe care l-am eu și folosesc, care este și folosit. Am și ceva burghie noi, dar am zis că hai să vedem cum nu e foarte mult folosit. Am să-l folosesc pe acesta pentru Parkside și înainte să folosiți scula asta ar fi bine să puneți un pic de vazelină aici. Atâta este suficientă, dacă nu și prea multă, dar dacă e prea multă nu are decât să se ducă în afară, deci nu e atât de grav dacă puneți prea multă. Cu un șervețel am să șterg surplusul. Și probabil că o să mai iasă. Puteți vedea că este destul de drept acest burghiu de la Bosch. Și, cum am zis, la Milwaukee o să dau un avantaj folosind acest burghiu nou-nouț și mai calitativ decât cel de la Bosch. Chiar sunt curios de rezultat. Folosim acumulator de 5 A versus 5 A. Deci cumva să egalăm, deși nu e egal că este 12 V, este 20 de volți, dar să egalăm cumva șansele. Pentru că am simțit că pierde putere, am pus acumulatorul de 5,5 A high output și am mai făcut o gaură și s-a descurcat mult mai bine. De aceea pentru a vă arăta cât contează de mult și bateria, am să vă arăt cum se descurcă și cu acest acumulator unde nu va pierde putere deloc.
Efectiv simt că nu mai înaintează. Pare că sunt încălzit poate prea tare burghiul. Deci înaintează aproape deloc. Putem vedea că burghiul s-a încins foarte tare. Haideți să vedem și cu rotopercutorul. Să încerc să vin cât mai aproape de gaura asta pe aici undeva. Sper că din clipul meu și din arde foarte tare acest miroache și după ce aici am dat cu niște VD40 pentru a răci acest burghiu care s-a încins foarte tare, inclusiv scula s-a încins foarte tare. Deci aici, dacă puteți vedea, am 48 de grade, iar aici la rotopercutor avem 25 de grade. Deci vorbim de un minut de când m-am oprit, de când am filmat. Ce am vrut să subliniez este faptul că chiar și cu o sculă de genul acesta, chiar i-am dat toate avantajele posibile această sculă, care i-am pus un burghiu mai scump, i-am pus acumulator mai mare, de asemenea are turație mai mare, are 2100 de rotații pe minut, 550 de rotații pe minut este în treapta 1, acesta are 900 de rotații pe minut, care sunt ideale pentru nu încălzește burghiul, dar nu în așa măsură. Ăsta am dat pe el și nici acum nu pot ține mâna pe el. Cu VD40 să-l răcesc. S-a încins foarte tare, pur și simplu nu poate să facă găuri în ceva care este de esență foarte tare, cum ar fi acea piatră. Pe când acesta lucrează altfel, chiar dacă poate că în anumite situații, la o chestie mai moale, s-ar putea din cauza turațiilor să aibă un avantaj și să meargă mai repede cu acesta. În majoritatea situațiilor, din cauza felului în care lucrează rotopercutorul, să fie un avantaj față de această sculă pe partea de găurit betoane sau orice altceva ce se găurește cu percuție. A meu are niște scurgeri aici de mai uleioase, nu vă faceți probleme, este vazelina care în anumite locuri se subțiază și mai curge așa afară, nu e nicio problemă, nu se întâmplă absolut nimic. Dacă aveți ceva întrebări, nelămuriri, nu am omis poate ceva să vă spun în clipul ăsta, poate vă interesează o altă informație sau știu eu ce, nu ezitați să-mi scrieți în comentarii. Ok, vă mulțumesc că m-ați urmărit și vă aștept la un nou clip.